Ce a însemnat pentru dumneavoastră acest prim modul al Academiei de Coaching? A însemnat redescoperirea mea. Mă explic mai bine. Când am început să fac acest modul, cum spusese mai devreme colegilor mei, mă așteptam cu totul și cu totul altceva. Speram să obțin cu totul și cu totul altceva. Și mulțumesc lui Dumnezeu că n-a fost așa. În sensul că venisem cu ideea să îmi demonstrez că sunt și mai tare și mai bună și mai puternică și așa mai departe. Și așa este, dar nu pentru motivele pentru care venisem, ci pentru simplu fapt că sunt eu. Și e lucru cel mai important. A fost o descoperire sau o redescoperire a propriei persoane? A fost o descoperire, în sensul că nu neapărat o redescoperire, dar o descoperire. Aveam setat complet greșit ceea ce eram eu sau ceea ce vroiam ca ceilalți să știe despre mine și să vorbească despre mine și să spună despre mine. Ideea era că ceilalți trebuia să facă ceva pentru mine și să spună despre mine. Nu e așa. Aveam eu nevoie să spun despre mine, să vorbesc despre mine și să știu despre mine. Ce știați despre Loredana Latiș înainte de începerea acestor cursuri? Nimic. Cine este și ce înseamnă pentru dumneavoastră acum Loredana Latiș? A fost și va fi provocarea mea cea mai mare. E tot ceea ce înseamnă exteriorul zonei mele de confort. Și asta pentru că nu te lasă să fii acolo unde ești atâta timp cât nu e binele tău acolo. Nu ți-o spune, dar face în așa fel încât tu să-ți găsești binele, care era evident în altă parte. A meritat investiția în acest curs? Dacă m-ați întrebat după primul modul, răspunsul a fi fost nu. Pentru că, așa cum vă spuneam, aveam niște setări complet greșite și niște intenții complet greșite. Iar acum răspunsul este da. A meritat și cred că nu e și cred că e neprețuit. Nu numai că a meritat, e neprețuit. Urmează să continuați sau vă opriți deocamdată aici? Eu sper ca viața mea să înceapă de aici. Okay. Asta e dorința mea, în sensul că viața mea până ca norocul continuă și așa, dar e un nou început pentru mine care cu siguranță nu e doar începutul.